Suntem la 5-a ediție. Exact. A evenimentului Fabrica Mea. Cred că ați început în august. Iulie. În iulie-august. În perioada în care se făcea tranziția dintre pandemie, carantină și timid vara pe care o aștepta toată lumea. Da. Exact. O perioadă interesantă din toate punctele de vedere. Ceva concluzii după aceste prime ediții? Dacă ați continuat inițiativa, înseamnă că feedback-ul a fost pozitiv. Aș putea spune surprinzător de pozitiv. Noi am început seria de evenimente mai mult ca un exercițiu educațional, în ideea de a arăta și altora cum ne-am rezolvat noi anumite probleme. Și feedback-ul a fost wow, nu știam că se poate face așa, vreau să aflu mai multe. Interesant, vom avea la final și astăzi o sesiune scurtă de best practices din companiile voastre. Exact. Haideți să... voi vedeți probabil câți oameni sunt cu noi, deci ca să știu dacă începem efectiv discuțiile, pentru că ca preambul ar trebui să spunem audienței noastre că evenimentul de astăzi este primul dintr-o serie de 3 care vor aborda subiectul Teams Microsoft 365 din 3 perspective diferite. Unul va fi cel al productivității pe care îl abordăm astăzi, al doilea va fi cel al strict pe area de videoconferință și a echipamentelor necesare pentru a avea o calitate maximă pe videocolaborare, iar al treilea episod va fi dedicat securității în această suită, pentru că probabil toată lumea a citit știrile din ultimele luni cu această creștere alarmantă a incidentelor și a vulnerabilităților generate de remote work. Revenind la ziua de astăzi, haideți să facem prezentările așa foarte pe scurt. Eu sunt Gabriel Vasile, am fost jurnalist pe tehnologie, acum scriu mai degrabă în zona de social media și mă ocup de consultanță pe segmentul B2B, consultanță pentru companii de tehnologie. Alături de noi este Mircea Mitu și Elena Lăudatu. Elena este în echipa Node ca Microsoft Business Development Manager. Am zis bine? Corect. Business Development. Iar Mircea este fondatorul companiei IT Assist și totodată Chief Technical Officer. De la ei vom încerca să obținem, să stoarcem orice picătură de informație utilă în a face experiența utilizării Microsoft 365 și Teams mai plăcută și mai eficientă. Important de știut pentru toți cei care ne urmăresc câteva elemente de logistică. Puteți comenta oricând pe pagina evenimentului, pe paginile noastre personale, oriunde considerați necesar. Vom încerca să o preluăm, să monitorizăm aceste pagini. Folosiți tagul hashtag Fabrica Mea pentru a posta orice este legat de eveniment. Puteți pune întrebări oricând. În mod evident încercăm să ținem discuția cât mai deschisă. După cum spuneam, vor fi 3 episoade, deci încercați să urmăriți toate aceste 3 episoade ca să aveți firul întregii povești. Ca punct de plecare pentru discuția de astăzi, care încearcă să surprindă partea de productivitate din suita Microsoft 365, am ales un studiu făcut de ex-PricewaterhouseCoopers în România, dar cu ceva date globale, adunate global, dar publicat în România. Este vorba de fapt, sunt 2 studii, CFO Pulse, făcut la începutul carantinei, deci un studiu făcut cu directorii financiari și un altul făcut în vară cu directorii generali. Concluziile sunt foarte interesante și se vor lega de
ceea ce urmează să prezentăm astăzi. Undeva în luna aprilie, cam jumătate dintre directorii financiari erau foarte sceptici în legătură cu posibila păstrarea productivității în munca de la distanță. Deci erau temători că remote work va afecta eficiența oamenilor și că acasă angajații vor fi tentați să-și neglijeze din atribuțiile de serviciu. Realitatea în doar 2 luni arată că părerile lor nu s-au întemeiat și că numărul celor care au rămas sceptici s-a redus la 1 din 5. Deci doar 26% dintre directorii financiari în luna iulie considerau că într-adevăr productivitatea va fi afectată. Deci în esență, și probabil ați văzut toate titlurile din presă, atât din România cât și din afară, au arătat că în lucrul de la distanță angajații și-au păstrat productivitatea, unii chiar au avut plus de productivitate pentru că au alocat mai mult timp, inclusiv din timpul de commuting, de navetă. Ce e foarte important, și aici sunt corelate mai multe elemente, și din partea de productivitate, dar și din partea asta de economie generală și de ce nu de epidemiologie, este că pe termen lung lucrul de la distanță rămâne ca opțiune și același studiu Pricewaterhouse arată că 78% dintre directorii generali sunt convinși că lucrul la distanță, remote work, rămâne pe termen lung ca principală opțiune, pentru că mulți angajați îl preferă, iar productivitatea nu este afectată. Aceste date sunt foarte aproape de concluziile pe care Mircea Mitu vi le va prezenta în continuare, ale unui studiu făcut de ei pe o bază de clienți din România și care arată o direcție interesantă de migrare către instrumentele de colaborare și comunicare în mediul virtual. Mircea, hai spune-ne tu direct câteva dintre concluziile analizei voastre. Mulțumesc frumos de introducere. O să arăt acum câteva slide-uri. Noi am făcut în ultima perioadă o analiză pe, spunem noi, un eșantion reprezentativ de companii din România, mai exact aproape 300 de companii care au între 20 și 500 de angajați și am măsurat cu instrumentele Microsoft gradul de utilizare al serviciilor online în aceste companii în ultimele 12 luni. Bănuică se vede graficul pe ecran. Am făcut o analiză utilizând 2 servicii Microsoft. Power BI este o platformă de business intelligence cu care am agregat date de usage. Datele de usage sunt furnizate tot de Microsoft pe baza activității fiecărui utilizator în platforma Microsoft 365. Activitate înseamnă cel puțin o acțiune explicită executată de un angajat, de un utilizator în platforma Microsoft, însemnând conferințe, e-mail-uri, prelucrări de documente. Cu Power BI am reușit să agregăm aceste date de pe acest eșantion reprezentativ de aproape 300 de companii și am ajuns la o companie reprezentativă sau tipică de aproape 200 de angajați care folosește serviciile online ale Microsoft în felul următor. Hai să ne uităm un pic pe un grafic mai interesant pe o anumită direcție. Putem vedea în acest grafic că în lunile martie, aprilie, mai, o anumită componentă a serviciilor online a avut o creștere spectaculoasă, cam de 3 ori mai mare decât înainte. Această componentă este Teams, este serviciul Teams. Nu știu dacă vedeți și marcajele mele de pe ecran. Ok. Practic, din momentul instaurării crizei sanitare, bună parte din activitate s-a mutat în online, iar cea mai mare parte din activitatea online a fost concentrată pe platforma Teams, care a crescut în România de cel puțin 3 ori față de perioada anterioară. Haideți să vedem din ce anume a fost sau cum a fost generată această creștere a activității pe Teams. Avem un grup de
3 device-uri care au generat 95% din trafic. Este vorba de stațiile Corporate Windows PC, plus o creștere foarte mare a utilizării aplicațiilor Teams mobile de pe Android și iOS. Vedem cu gri telefoanele mobile Android, iar cu mov pe locul 3 iOS și în același timp a scăzut foarte mult utilizarea Teams din browser. De ce? Ne-am întrebat și am ajuns cu concluzia că până în acel moment se folosea Teams din browser în mod oportunistic. Atunci când era un meeting nou, o conferință, un webinar rar și în acel moment cei mai mulți preferau să intre din browser, doar că în momentul în care utilizarea Teams a devenit ceva uzual, zilnic, toată lumea a preferat să utilizeze Teams dintr-o aplicație dedicată, nu din browser. Și pentru că oferă niște funcționalități în plus. Mult superioare și, și performanța este mai mare, dar și funcțiile într-adevăr sunt mult în plus față de cele din browser. Și o să ajungem imediat și la aceste funcționalități. Avem niște date mult mai interesante în acest grafic, unde avem un drill down pe tipuri de activități, din nou pe luni. Putem observa că în partea până în februarie avem o activitate relativ redusă a utilizării Teams, de genul 5-10 utilizatori activi din cei aproape 200 ai companiei foloseau în mod regulat Teams. Din martie, utilizarea Teams a crescut de 10-20 de ori mai mult decât înainte și avem 4 categorii de activități mutate în Teams. Avem în primul rând chaturile individuale care au preluat discuțiile din birouri și conversațiile de la cafea, de la țigară, din fața biroului. De mai mult de 20 de ori au crescut însă meetingurile online pe Teams, care practic au înlocuit ședințele din sălile de birouri. Lumea mutându-se din spațiile clasice, din birourile clasice în mediul virtual, au trebuit să suplinească meetingurile anterioare și din acest motiv toate meetingurile clasice au fost înlocuite cu meetinguri virtuale pe Teams. Și asta avea o creștere de până la 20 de ori a activității pe Teams, pe chat-uri, call-uri individuale și meeting-uri. În partea de sus, din partea de sus putem extrage o altă informație interesantă. Deci avem un număr relativ constant de utilizatori pe ultimele 12 luni, în jur de 200, cu o mică scădere în perioada lockdown-ului, martie-mai, când o parte din companii și-au suspendat activitatea sau redus personalul, dar imediat după din iunie și-au reluat activitatea și cu excepția acelei mici scăderi de personal, numărul angajaților a rămas cât de cât constant, dar se observă că avea o creștere de 3 ori, de la 30% la 90% a activității online în Teams. Practic, înainte de martie, cam 30% din angajații din societăți comerciale utilizau Teams. Astăzi, cam 90% din utilizatori folosesc Teams. Interesant. Cifrele tale sunt corelate și cu cifrele pe care Microsoft le-a publicat la nivel global și care arată o creștere de la 32 de milioane de user la 75 de milioane de useri în perioada martie-aprilie. Adică a fost o explozie în utilizarea Teams. Cifre similare arată și alți producători. Și din ce spui, pare că Teams a preluat la modul propriu tot ceea ce s-a întâmplat din punct de vedere comunicare, colaborare într-o firmă și că efectiv oamenii s-au portat. Discuțiile de la
o țigare, de la masă, de la colaborarea între echipe s-a portat pe Teams la modul propriu și se poate oarecum identifica patternul respectiv. Exact, practic s-a mutat totul nu totul, bună parte din activitatea offline s-a mutat online în Teams. Bun, acestea sunt datele pieței din România, care seamănă cu cele la nivel global, pentru că suntem în aceeași lume, nu suntem un caz aparte, mai ales în lumea digitală. Haideți să vedem mai concret, de exemplu, la noi, în IT Assist. Evenimentul este sub egida Fabrica Mea, pentru că noi preferăm să chemăm invitații externi și lumea din afară la noi, în fabrica noastră, să arătăm cum facem noi și să ne uităm un pic în fabrica noastră, să vedem care au fost cele mai active departamente. Cifrele și la voi? Sunt aceleași cifre? Da, sunt fix aceleași cifre. Aș putea spune un pic mai exagerat. Noi nu avem utilizare 90% și avem 100%. Suntem un caz oarecum aparte. Ca atare, la noi cifrele sunt mai exagerate. Un pic creșterea este mai mare. Și drept nici nu am pornit atât de jos, nu am pornit de la 30%, noi am pornit cam de la 50-60%. Nu este bine, și sunteți o companie complet cu knowledge workers, adică nu aveți oameni care să implice, pentru care să fie nevoie de prezență fizică la birou. Exact, suntem o companie de tehnologie în primul rând și noi suntem probabil primele companii din România care folosesc Teams, folosim din 2017, din perioada când era încă în preview. Ca atare avem antecedente aici, dar voiam să vedem ce măsură această reorientare a muncii din lucru în office, în birouri, în trecerea în remote, se vede în departamente sau pe anumite funcții. De exemplu, cea mai mare sau cel mai mare consumator de Teams în IT Assist, în fabrica noastră, este de echipa de Service Desk. Service Desk este echipa front-facing, customer-facing, care preia toate solicitările, cerințele, are cele mai multe interacțiuni cu clienții noștri. Și din martie, acest departament lucrează exclusiv remote online. Nu am mai trecut pe la birou, e o echipă de peste 10 oameni care lucrează în diferite locații și din acel moment ei, ca să poată să-și desfășoare activitatea ok și poată să-și o desfășoare într-adevăr ok, au folosit probabil la maxim, au scos hub-uri din Teams și sunt de atunci cei mai frecvenți și mai activi utilizatori ai platformei Teams din compania noastră. Pe locul 2, la oarește distanță, echipa de vânzări. Și o să vedem, apropo de echipa de vânzări și de alte roluri, care este utilizarea sau care sunt serviciile cele mai utilizate și în alte companii pe departamente. De exemplu, managementul folosește în continuare cel mai mult e-mail-ul. Și am stat să ne gândim de ce managementul folosește cel mai mult e-mail-ul, care este o variantă clasică și o variantă standard de comunicare. Da, știi că e cea mai utilizată aplicație de business. Exact. Și pe faptul că este cea mai utilizată, ne dăm seama că cei din management lucrează foarte mult cu third parties și ca să fie sigur că mesajele sau conversația este recepționată cum trebuie, preferă să folosească e-mail-ul. Iar în intern folosesc mai mult conversațiile telefonice și directe, iar Teams-ul este folosit preponderent de management pentru videoconferințe, atât interne cât și în exteriorul companiei. Dar cel mai utilizat serviciu de către management este de departe e-mail-ul. La sales avem o combinație de e-mail și Teams. E-mailul, la fel ca managementul, pentru relația cu clienții, prospecții, iar în interior este folosit Teams-ul de către echipele de sales. Trecând în partea de back office, ei folosesc foarte mult OneDrive și SharePoint pentru că în back office se procesează documente de obicei. Sau este cea mai mare procesare de documente în back office și utilizarea aplicațiilor de business care pot avea
storage sau integrări cu mediile online de management de documente. Iar tot ce înseamnă front office, adică relaționare directă cu clienții de tip customer service, support, helpdesk, ei și developerii preferă sau utilizează, nu neapărat preferă, utilizează foarte mult Teams. Pentru că Teams ajută să aduce sub aceeași umbrelă cam toate nevoile de comunicare și de integrare cu alte aplicații ale acestor echipe. Este un single point of contact, dacă vrei, pentru toată activitatea lor. Deci, în concluzie, comunicarea formală și de business rămâne pe e-mail, acolo unde e nevoie de un oarecare formalism în adresare, iar pe de altă parte comunicarea informală, aceasta legată de rutinele zilnice de colaborare în echipă, migrează preponderent către Teams, care permite și un răspuns în timp real și o abordare un pic mai colegială a comunicării. La nivel de chat și stilul și poate fi un pic mai concis, mai rapid. Ok, interesante concluziile studiului vostru. Mai e ceva să ne arăți sau mergem mai departe în discuție? Am putea să mergem mai departe. Mi-am fost foarte surprins de aceste concluzii, trebuie să fiu sincer. Apare frecvent în mesajele vendorilor ideea de suite de productivitate și evident în cadrul Microsoft 365, spre exemplu, nu există doar Teams, sunt mai multe unelte armonizate, împletite în această suite și aș vrea să ne lămurim puțin până la urmă ce se ascunde în spatele acestei denumiri de suite de productivitate. Care sunt uneltele la care au până la urmă angajații acces? Aici poate Elena ne ajută cu niște lămuriri suplimentare. Doar să schimbăm pe link. Sau nu știu, Mircea, poți să pui tu share la linkul de Office? Imediat, exact. Asta urma să fac acum. Și ar fi interesant să vedem și până la urmă cum se măsoară această productivitate, știi? Pentru că, ok, am văzut că s-a migrat major către Teams. Există niște forme de a măsura această productivitate a oamenilor în astfel de suite? Lucrează mai repede, lucrează mai smart, care sunt avantajele? Imediat o să partajez eu un tabel foarte exemplificativ. Ok, până atunci să amintim în continuare că în partea a doua vom avea o sesiune de hands-on în care vom arăta efectiv niște funcționalități smart din Teams. Ok, haideți să dumirim puțin tabelul acesta, ce conține, ce reprezintă. Bun, ar fi o altă chestie de precizat. Acum câteva luni a avut loc o rebranduire. Inițial, toate produsele acestea se numeau Office 365. După cum spuneam, acum câteva luni, denumirea s-a schimbat în Microsoft 365. Practic, nu este o diferență reală. După cum ziceam, e doar o schimbare de denumire și rebranding. Dacă poți să scrollezi puțin mai jos. Sigur că da. Bun, aici avem cele 4 produse disponibile pentru firme. Sigur, există și câteva variante pentru uz personal, dar acestea sunt pentru uz în cadrul companiilor, sub 300 de utilizatori. Peste 300 de utilizatori intrăm în alte planuri de enterprise. Primul și cel mai, după cum îi spune și denumirea, Microsoft 365 Business Basic, are doar servicii incluse, Exchange-ul, serverul de e-mail, OneDrive, o aplicație de stocare, un serviciu de stocare documente, SharePoint la fel, stocare documente și colaborare în timp real. Ce e foarte interesant e faptul că SharePoint
ne oferă o capacitate de stocare de 1 tera. Așadar, putem să ne bazăm pe el. Teams, știe toată lumea, e o platformă de comunicare unificată, dacă pot să o numesc așa. Microsoft 365 Business Standard conține pe lângă servicii și aplicații. Putem scrolla puțin mai sus? Mersi. Așa. Sunt aplicațiile basic, Outlook, clientul de e-mail, Word editor text, Excel editor date, PowerPoint pentru prezentări, Publisher e un fel de editor grafic, dar așa mai basic. Da. Accesul pentru baze de date, exact. Așa, și serviciile pe care le conține și Business Basic. Microsoft 365 Business Premium. Poți să scrollezi puțin mai jos, te rog? Recunosc că nu le știu nici eu pe toate pe de rost. Trebuie să mă mai uit uneori pe... Da, cred că e simplu să direcționăm oamenii către linkul de sus, pentru că sunt informații publice. Corect. Ok. Aș vrea totuși să zic ceva legat de Business Standard și Business Premium, de exemplu. Au o opțiune care nu apare aici și care mie mi se pare foarte interesantă, cea de Bookings. Ce este Bookings-ul acesta? E o aplicație de rezervări și programări online. Practic, se poate lega de site-ul nostru, de o pagină de Facebook și așa mai departe, pentru a le da oportunitatea clienților noștri să-și facă programări, după cum spuneam, programări online. E sincronizat cu Outlook, cu calendarul din Outlook, așadar se vede în timp real cine are disponibilitate din staff pentru a crea programările acestea. După cum spuneam, e o aplicație pe care nu o cunoaște toată lumea, dar mie mi se pare care există și e gratuită în suita pe care mulți deja o plătesc, probabil. Exact. E gratuită și plus un an de un domeniu prin GoDaddy. E inclus și asta. Mie mi se pare că rebranding-ul din primăvară a rezolvat o dilemă existentă în piață de ceva vreme, acea disociere între Office 365 și Microsoft 365. Exact. Până la urmă, Office 365 a rămas cu efectiv aplicațiile de productivitate de birou, celebrele Office, Word, Excel și așa mai departe, iar Microsoft 365 a devenit suita de business, ceva mai consistentă, ceva mai coerentă pentru companii, care include anumite funcționalități strict de business. Zona aceasta de colaborare pe video, colaborare Teams și colaborare pe documente, partea de SharePoint. Mircea, mai sunt ingrediente secrete în suita Microsoft de care ar trebui să știe audiența noastră, pentru că sunt sigur că mulți au serviciile, dar nu știu exact ce conțin. Așa este, sunt foarte multe ingrediente secrete sau mai puțin secrete. O să fac chiar și un mic demo de Bookings, o să vă arăt cum folosim noi Bookings în ITAS. E foarte interesantă funcția asta. Hai să intrăm un pic în ea, în Bookings. În primul rând, aici, în acest portal office.com, vedem toate aplicațiile din suita Office și dacă facem un pic scroll prin ea, o să vedem că sunt destul de multe. Și nu o să avem timp acum să trecem prin toate, inclusiv avem aplicații custom pe care le putem pune per companie. Dar haideți să ne uităm un pic acum la Bookings și să mai abordăm apoi câteva. Noi folosim, de exemplu, Bookings în mai multe scopuri. În partea de HR la recrutare sau în partea de stabilire de întâlniri de business cu third parties. Noi avem, de exemplu, un serviciu în Bookings cu o pagină în care putem pune la dispoziție terților stabilirea unor întâlniri cu noi pe anumite topice. Avem și servicii adăugate cu niște persoane asociate pe acele servicii. Astfel se face legătura între calendarul și disponibilitatea persoanelor cu serviciul respectiv, iar un third party are acces la o pagină, la un formular
care arată în felul următor. Are la dispoziție, vede serviciile disponibile și poate să-și aleagă unul din ele, de exemplu, mă interesează un trial de Microsoft Business Premium. Ok. Când anume? Păi uite, în data de 13 astea sloturi disponibile, la ora 1. Bun. Cum te cheamă? Păi mi-am autocompletat. Și doar am dat book și s-a făcut automat o rezervare care este transmisă în calendarul persoanei asociate cu acest serviciu și se transmit reminder automate către mine ca și interesat de acest serviciu și persoana cealaltă, astfel încât să știm exact când este meeting-ul, unde anume, cum ne vedem, cum ne întâlnim. Este un serviciu care poate folosi atât de cabinete de, nu știu, stomatologice, medicale. Mi se pare că aplicabilitatea este foarte mare. Exact. Practic oriunde vrei să faci o programare. Exact. Oriunde vrei să faci o programare, poți să folosești acest serviciu care este gata inclus, plătit în licența curentă. Trebuie doar să-l descoperi și să... Unde poate fi integrat tool-ul? Atât pe website cât și pe paginile de social media? Adică îl pot pune pe pagina mea de Facebook a cabinetului stomatologic, spre exemplu. Exact. Este practic un site și poate fi adăugat în orice alt site, iar cu Facebook are inclusiv integrare directă, are un buton în pagina de Facebook, se poate pune un buton de contact now sau de schedule sau de programează. Așa, atunci vizitatorul e trimis automat în formularul pe care l-ai arătat tu mai devreme. Super. Deci din Facebook își poate programa singur intervenția la service sau... Și, dincolo de faptul că reduci presiunea pe zona de telefonie, nu mai sună oamenii pentru programare, că știi bine că se răspunde greu la telefon, îți poți și aranja cozile de așteptare încât să n-ai suprapuneri, pentru că vorbim de niște reguli de-astea de igienă contemporană, distanțare, nu vrei să ai prea mulți oameni în showroom, în cabinet, nu vrei și e chiar ilegal în anumite situații. Foarte interesant. Și toate aceste programări se regăsesc în calendar, nu se pot suprapune două sau mai multe, poți să definești anumite perioade când ai serviciu disponibil. De exemplu, eu am cabinetul meu deschis dimineața de la 7 la 11. Mai puțin vinerea, când sunt liber. Și poți să programezi această disponibilitate și pe măsură ce ori tu în calendarul tău îți pui anumite programări, ori apar din extern, calendarul se ocupă și nu poate nimeni să programeze peste într-un slot indisponibil. Da. Deci se evită orice suprapunere și partea de customer experience e la un nivel superior. În plus, face și follow-up atât pentru follow-up de ambele părți. Și cel care prestează serviciu și pentru cel care va beneficia de serviciu cu niște frecvențe predefinite, customizabile. De exemplu, cu o zi, două înainte un reminder, cu 2 ore înainte un alt reminder, astfel încât să evite convorbire telefonice. Știți, aveți o programare, confirmați, mai veniți. În ce plan de 365 este inclus Bookings? Business Standard și Premium. Deci în Business Standard și Premium. Bine de știut. Ok, mai există alte funcționalități? La un moment dat Power BI exista ca în cadrul subscripției și mulți utilizatori nu știau efectiv că au la dispoziție această super unaltă de analiză a informațiilor. Power BI este disponibil în 2 sau 3 ediții, dar să spunem în 2 pentru simplificare. Varianta de consumator de rapoarte și varianta sau licența de producător de rapoarte. Consumatorul de rapoarte are o licență free, sau licența pentru consumator este free. Poți consuma rapoarte, adică le poți vedea și te poți jongla prin datele din acele rapoarte, pentru că un Power BI nu se oferă doar o poză și poți să obții insights mergând pe datele respective, filtrând și obținând datele din spatele graficelor. Deci cu o licență free, sau cu un Power BI inclus deja în pachetele de la Business Standard în sus, poți consuma aceste rapoarte. Ca să le creezi, este o licență separată de Power BI Pro. Dar, în principiu, într-o companie sunt 1-2 autori de rapoarte și restul sunt doar consumatori. Foarte
un tool foarte puternic este Power Automate, care include, trece mai multe funcții. Power Automate este sau mai bine zis, acum un an era un mini RPA, să ne mai multe de UiPath. Este un mini RPA care evoluează într-un maxi RPA pe zi ce trece. A început cu niște fluxuri programabile de integrare. De exemplu, dacă vine un e-mail de la un client VIP, să trimită o alertă pe mobil către service desk, atenție că avem un mail important care trebuie tratat cu prioritate, sau integrări cu diverse servicii, cu aplicații de business precum SAP sau alte aplicații third party, Salesforce și așa mai departe, și poate să preia date și să răspundă la anumite evenimente. De exemplu, dacă cineva s-a înscris pe site, se trimite automat un mail de bun venit și cu oferta zilei. Deci poate prelua date dintr-un web form și să le foarte multe înregistreze într-o aplicație și automat să răspundă acelei solicitări. Are integrare cu peste 1000 de aplicații existente de business, care sunt ori servicii web, ori aplicații on-premise, cu baze de date și alte servicii web, și poate jongla cu date și acțiuni între ele, pe bază de evenimente, când s-a întâmplat ceva, sau la comandă. Eu acum vreau să se întâmple următorul lucru. Putem discuta separat de Power Automate, pentru că noi avem câteva aplicații făcute special. Mi se pare că perspectivele și potențialul e foarte mare aici. Tocmai pe fondul creșterii de notorietate a tehnologiei Robotic Process Automation din ultimii ani, cu sau fără UiPath. Exact. Elena, cred că ai urmărit Intune încheiat în septembrie. Ceva noutăți de notificat, de știut și de amintit de la Intune? O chestie care mi s-a părut mie foarte interesantă, așa ca un fun fact cumva, undeva la începutul anului viitor o să lanseze o nouă facilitate în marca Teams. Se numește deplasări virtuale sau navete virtuale, nu știu cum să o traduc în română, Virtual Commute. Virtual Commute, înțelegem. Da. Și Microsoft spune așa că mai știți voi timpul ăla pe care îl petreceam pe drum spre muncă și care ne deranja foarte tare că pierdem timp, ne frustra și așa mai departe. Aparent avea și o parte bună, pentru că era un timp în care ne deconectam. Nu trebuia să ne concentrăm pe nimic altceva și era un fel de timp de relaxare. Așa că Microsoft s-a gândit să creeze bucățica asta în Teams, prin care să-ți poți seta Virtual Commute la începutul programului și la sfârșitul programului. Și acolo să poți face următoarele chestii. Să-ți setezi task-uri pentru ziua aceea, o să fie o integrare cu aplicația aceea de meditație Headspace. Nu știu dacă ați auzit de ea, e foarte populară și se pot urmări niște programe din astea de meditație. În principiu să ne dea timpul ăla de care cu siguranță avem nevoie acum, pentru că, de exemplu, mă văd pe mine, mă trezesc dimineața, trec direct la muncă. Nu mai am niciun timp din ăsta mort. Un buffer în care să te pregătești oarecum. Exact. Nu știu dacă o să folosesc aplicația cu adevărat, dar cu siguranță o să o testez, pentru că știu că probabil mi-ar prinde bine. Interesant. Au mai fost și alte noutăți la Intune sau intrăm direct în zona de tips and tricks pe care probabil toată lumea o așteaptă și care e ceva mai aplicată? Ar mai fi o chestie pe care aș vrea să o menționez. Se lucrează foarte mult la un așa zis cloud de healthcare pentru zona de sănătate și aici avem un exemplu pe care țin neapărat să-l menționez legat de Regina Maria. Deja Regina Maria lucrează cu Teams în clinica virtuală. Eu folosesc au fost primii care au anunțat o clinică virtuală și consultații virtuale de niște luni în urmă, da? Exact. Se lucrează la niște chestii mult mai complexe pentru zona asta și ziceam că eu prefer foarte mult zona asta de clinică virtuală. Nu mai trebuie să mă duc o oră până la clinică să vorbesc 15 minute cu medicul și să-mi dea o rețetă. Deci mi se pare o chestie genială. Și loc de parcare și trafic și așa mai departe. Plus acum contextul ăsta în care
te duci la spital cu o problemă și poți să pleci cu alta. Adică niciodată nu știi ce să. Da, corect. Deci e bine să nu mergem decât dacă problemele sunt critice. Ok, bun. Deci ajungem la partea de tips and tricks din Teams, pentru că am vorbit atât de mult de Teams, de adopție, de cât de mulți oameni folosesc Teams și cât de eficient este. Haideți să încercăm să arătăm câteva lucruri pe care unii le știu, dar probabil mulți nu le știu și pe care ar fi bine să le afle de la noi, cum își pot îmbunătăți experiența de utilizare a Teams și cum pot obține mai mult din această platformă de comunicare și colaborare de la Microsoft. Cine începe și să ne focalizăm cronologic? Cum inițiezi la modul ideal o sesiune în Teams? Și ce ar trebui să știi, să faci? O să preiau eu legătura. Pentru a iniția orice conversație sau un meeting în Teams, avem mai multe opțiuni. Cel mai simplu este să creăm un meeting nou și aici putem să îl creăm din Teams sau din Outlook. Iar în această invitație putem să adăugăm atât colegi din interiorul companiei sau din afara companiei sau un grup întreg de membri ai unui proiect sau unui departament. Hai să ne uităm cum putem face acest lucru cu o funcție din Outlook. O secundă să schimb sharing-ul pe tot ecranul. Teams ne permite să partajăm și o să ajungem și la subiectul ăsta. Putem să partajăm tot ecranul, o fereastră anume sau o prezentare. Și ce n-am spus este că permite până la 39 de participanți pe un singur ecran. Asta a fost o funcționalitate lansată la Intune, cred. Exact, da. Inclusiv așezarea lor într-o sală virtuală, care mi se pare foarte fain, așa ca feature. Este un amfiteatru în care poți fi așezați participanții. De exemplu, din Outlook, când facem orice meeting standard, invităm colegii pe care dorim să discutăm. O secundă că am dat click și este suficient să punem data dorită și să trimitem invitația. Doar că ce se întâmplă dacă oamenii respectivi nu sunt disponibili atunci? Avem un mare buton, Scheduling Assistant, care ne arată fiecare coleg sau fiecare invitat când este disponibil sau nu, evident dacă este în cadrul organizației. Și putem alege de aici când anume este ok. De exemplu, văd că eu astăzi nu am liber în anumite ferestre, la fel nici colegul meu Bogdan, nici Gabi nu are. Despre Elena nu știu, pentru că este în altă organizație, ca atare am gri în dreptul ei, dar pot să propun funcție de disponibilitatea colegilor mei. Pot să aleg ora 5 p.m., de exemplu. Am și opțiunea să mi-aleg automat în funcție de disponibilitatea tuturor, nu să aleg eu, ci să alege pentru mine. Să-ți propună asistentul. Exact. E bine că putem alege în anumite săli de ședință, dacă este cazul, poate oferi o listă de intervale orare disponibile, dar ce este important, după ce am ales perioada, în cazul ăsta de la 4:30, să apăsăm acest buton, Teams Meeting. Fără apăsarea acestui buton, meetingul nu va fi online pe Teams, ci va fi clasic doar în calendar. Doar în calendar. Se poate eventual suprascrie cu o politică la nivelul organizației în care, by default, toate meeting-urile create din Outlook să fie de tip Teams Meeting. Dar asta ține de governance-ul organizației. Dar în momentul în care apăsăm Teams Meeting, se creează deja acel meeting și avem deja și niște coordonate alocate. Avem un link de Join Meeting și avem inclusiv un număr de telefon cu un cod de conferință pentru cei care nu pot să participe de pe un PC și preferă sau un alt variant decât intrare pe un telefon clasic. Motive de net căzut, curent întrerupt și așa mai departe, nu pot da click pe link. Okay. Exact. Și în acel motiv, aceasta pot intra doar audio, apelând cu număr de telefon. Cu o steluță, această funcționalitate nu este by default inclusă în toate planurile Microsoft, ci este un add-on special, dar de genul
1 sau 2 euro pe user pe lună. Adică este foarte rezonabil. Deci poți seta un Teams meeting direct din Outlook, iar asistentul de orar, program, scheduling assistant, te ajută efectiv să identifici sloturile libere ale colegilor tăi. Nu trebuie să-i mai suni, nu trebuie să mai dai e-mail, nu trebuie să mai pierzi timp. Poți confirma pe loc sau îți poți seta pe loc o întâlnire pe Teams. Exact. Timp câștigat. Greșeala cea mai frecventă pe care am văzut este că multă lume uită să apese acest buton de Teams Meeting și atunci creează un meeting care este doar un calendar și nu este online. Ca atare, atenție la Teams Meeting, la crearea meetingului. Bun, hai să vedem mai departe. Înainte de a începe un meeting, dacă ești prezenter, e bine să faci un pic de curățenie înainte. Nimeni nu vrea să vadă, sau mă rog, poate tu nu vrei ca lumea să vadă ce ai tu pe desktop. Hai să vedem cum am eu. Ăsta e desktopul meu acum, dar arată așa pentru că înainte am apăsat View și am debifat Show Desktop Icons. Dacă lăsam default, apărea, ăsta e desktopul meu. Nu e deloc interesant și frumos. Ba, din contră, dacă mai aveam și un wallpaper cu pisicuțe, lumea era atentă la acest wallpaper, nu la prezentarea mea. Ca atare, înainte de a intra în meeting, ascunde iconițele de pe desktop ca să nu divulgi cumva informații personale sensibile sau să nu crezi complet. Un trick foarte simplu, dar pe care majoritatea, cred că dintre noi îl neglijăm, îl uităm, îl ținem minte. Un alt trick este ca înainte de a prezenta ceva, dacă nu ai doar PowerPoint, ai și ceva, o aplicație de prezentat, e bine să scazi rezoluția la un nivel mai mic. Eu, de exemplu, am rezoluție destul de mare by default. Și dacă fac o prezentare pe rezoluția aceasta, unde este textul mic, nu se mai vede. Ca atare e bine, înainte de a începe prezentarea, să trec măcar într-o rezoluție tip Full HD. Ca să fie mai vizibil. Acum, de exemplu, ce scrie la mine pe ecran este vizibil tuturor. Bun. Ce se întâmplă în momentul în care ai început un meeting, dar încep să-ți apară pop-up-uri și notificări cu mesaj. Hai mă, vii la bere, ieși la o țigară, ai trimis raportul. Nu vrei să-ți apară așa ceva în meeting și atunci, ca să fii sigur că nu-ți apare, trebuie să setezi în profil, în Teams, avem un status și avem available, busy, do not disturb. Cel mai bine pui pe do not disturb și dacă pui do not disturb, nu mai primești notificări. Da, nu s-ar putea preseta acest status să fie by default la orice. Există varianta? Poți să-l presetezi? Există și asta ține iar de governance. Se pot seta anumite politici per companie sau per grupuri de utilizatori. Nu avem toate funcțiile din Teams personalizabile prin aceste politici, dar unele se pot. Aceasta cu Do Not Disturb poate fi setată la nivelul întregii organizații. By default nu este setată. Am înțeles. Am ratat un pic, pentru că am primit o notificare pe WhatsApp mai devreme. Am ratat ce spunea la rezoluția mai mică pentru prezentări. Deci tu ai spus că e bine către rezoluție Full HD. Majoritatea laptopurilor sunt în rezoluție Full HD. Tu probabil ai unul un pic mai performant cu o rezoluție spre 4K. Pentru cei care au laptopuri Full HD, e ok să păstreze rezoluția sau e bine să meargă un pic mai jos? E bine să fie o rezoluție între 1024x768 și 1900 pe 1200. Acolo, în range-ul ăsta, e bine de păstrat rezoluția. Rezoluția potrivită. Ok, mulțumesc. Dacă ai doar un PowerPoint de prezentat, atunci e ok rezoluția nativă. Dar dacă vrei să prezinți și oferați o aplicație, ceva, atunci sigur nu se va vedea. Bun. Și este bine ca înainte sau în momentul în care faci și join, să setezi blur background sau un custom background, ca să nu vadă lumea ce este în spatele tău. Poate nu vrei. Eu, de exemplu, am
o canapea cu niște perne. Același lucru l-am făcut și eu după ce a început sesiunea. Ce vreau să te întreb, opțiunea asta este disponibilă și în clientul web din browser sau doar în clientul de desktop? Este disponibil în clientul de desktop și mobil. Sincer, nu mai știu dacă este și în clientul și în clientul web. Ok, deci în oricare dintre modurile de accesare a Teams poți opta pentru un fundal blurat. Exact, cu o mențiune. Nu merge pe toate camerele web. Camera web și procesorul trebuie să aibă anumite funcții. Camera web trebuie să fie într-o generație cât de cât decentă și procesorul la fel. Procesorul calculatorului trebuie să fie într-o generație relativ nouă. Bănuiesc că trebuie o cameră cu autofocus ca să poată să țină un pic focusul pe persoana din față. Okay. Nu știu exact dacă e autofocus, dar trebuie să aibă într-adevăr o anumită funcționalitate. Ca să Deci dacă aveți un laptop mai vechi sau un webcam mai vechi, s-ar putea să nu funcționeze această funcționalitate, să nu fie ok, să nu fie activă. Multe încurcături apar atunci când oamenii sunt nevoiți să share-uiască, să partajeze ceva conținut. Ce recomandări aveți aici? Pentru că invariabil la foarte multe întâlniri am văzut că sunt probleme, deși nu le-aș dramatiza foarte tare. Sunt lucruri care se întâmplă și care se pot rezolva ușor. Dar pentru o utilizare fluentă, și care sunt recomandările voastre? Avem două situații foarte frecvente. Noi, de exemplu, în IT Assist avem lunea o ședință cu toată lumea pe Teams. În cadrul acestor ședințe discutăm ori probleme concrete din activitatea zi cu zi sau parcurgem niște cursuri, niște traininguri, învățăm lucruri noi. Multe traininguri sunt materiale video și atunci cel care prezintă dă drumul la un YouTube sau alt material video și îl pune pe Teams. Doar că de multe ori nu se aude nimica. Nu se aude nimica pentru că în momentul în care partajezi, și haideți să vă arăt ce înseamnă partajare, trebuie inclusă o opțiune. Opțiunea aceasta se cheamă Include Computer Sound. Ca atare dăm share din dreapta sus unde este săgeata pentru sharing și înainte de a alege ce anume partajăm, desktop, Windows, PowerPoint sau altceva, trebuie să bifăm această opțiune Include Computer Sound. Dacă nu o bifăm, și by default nu este bifată, nu se aude nimica. Chiar dacă participantul are microfonul activ și se aude cu ceilalți. Exact. Cât timp este un material audio, YouTube, film, PowerPoint, orice, dacă nu este bifată această opțiune, nu se va auzi nimic către ceilalți. Va auzi doar prezentatorul, el va fi liniștit că e totul în regulă, se va bucura că prezintă ceva ok, dar ceilalți nu vor înțelege. Bun, o altă diferență. Da, o altă diferență este că... Nu știu dacă avem întrebări, adică dacă sunt întrebări din audiență, cred că le putem, și sunt întrebări concrete pe subiectele pe care discutăm, le putem lua oricând. Adică oamenii să știe că ne pot aranja, nu e o problemă. La fel, dacă sunt întrebări în zona de social media, au fost și întrebări răspunse deja de colegii noștri pe chat. Deci o bună parte din echipa IT Assist răspunde la întrebări în direct, deci profitați de ocazie să le cereți sfaturi. Așa, mai departe. Un alt lucru de luat în calcul când prezentăm ceva, avem mai multe opțiuni când facem sharing. Avem desktop, Windows și PowerPoint și whiteboard în dreapta. Dar haideți să ne uităm la primele trei ca să înțelegem diferența între ele. Când partajăm desktopul, este partajarea întregului ecran cu absolut tot ce se întâmplă acolo. Eu, de exemplu, acum am partajat desktopul, tot ecranul. Și de-aia s-a văzut și ce e în spate, s-au văzut iconițele, dar am opțiunea să partajez Windows și PowerPoint. Între Windows și PowerPoint, aparent, nu este nicio diferență. Windows înseamnă fereastra unei aplicații. Poate fi fereastra unui PowerPoint. Dar avem următoarea diferență între ele. Când prezentăm un PowerPoint, dacă alegem să partajăm ca PowerPoint, în acel moment prezentatorul nu mai deține controlul fluxului narațiunii. Pentru că viewerii pot da singuri înainte-înapoi în prezentare. Dacă partajez
ca window, prezentatorul deține controlul și avansează mai departe sau dă înapoi când dorește el. Și atunci audiența este doar martora unei povești. Și e bine de reținut asta ca să știm ce scenariu folosești în asta. De exemplu, dacă faci un brainstorming sau într-o ședință de board în care se discută, se analizează date, e bine să prezinți un PowerPoint ca cei prezenți să poată să analizeze datele în timp ce se discută și să se poată uita mai în față, mai în spate. Exact. Dacă, în schimb, spui o poveste după un anumit flux, nu partaja PowerPoint, pentru că audiența sigur va da mai în față, mai în spate și povestea ta nu va mai avea cursivitate, nu vei mai fi înțeles. Gândește că ești scenarist Marvel, care trebuie să-ți spui o poveste cu niște puncte culminante, dar deznodământul trebuie să fie relevat de-abia la final. Dacă lumea începe să citească scenariul și să dea din prima la final, a descoperit cine l-a omorât pe Thanos și s-a pierdut tot farmecul filmului. Dacă vrei să conduci audiența într-un loc anume, partajează window cu acel PowerPoint. Acum, când partajezi un PowerPoint ca window, mai există o facilitate interesantă. Vedeți acum, acesta este Presenter View. Dacă partajez ca window, pot tot timpul să apăs cele 3 cerculețe și am meniul de show Presenter View. Când am Presenter View, eu ca prezentator văd un ecran precum cel afișat acum, dar doar eu îl văd. Și îl văd doar eu pentru că pot să văd și slide-ul următor și pot să văd și eventualele notițe pe care mi le pun acolo ca să știu ce prezint, ce vorbesc. Poate am uitat, poate am un trac. Și atunci pot să-mi trec și notițe ca să știu ce vorbesc. Cum se vede acum, aici am pus o notă secretă. Nu doar eu o pot vedea, cum o poate vedea toată lumea, pentru că am vrut să exemplific. Dar ăsta e un ecran pe care doar prezenterul îl vede când partajez ca window și intru în Presenter View. Toți ceilalți văd doar chenarul alb. Mi se pare o funcționalitate foarte tare, pentru că nu mai e nevoie să-ți salvezi ca slideshow separat prezentarea la care ai lucrat, o păstrezi ca PowerPoint format obișnuit. Exact. Iar diferența se face din Teams, adică tu vei vedea notele de subsol pe slide-uri ca să poți să-ți argumentezi speech-ul pe care îl ai alături de slide-uri, iar audiența va vedea strict slide-urile. Mi se pare foarte, foarte bună funcționalitatea aceasta, pentru că de foarte multe ori vezi la evenimente mari, când se întâmplau evenimentele offline, își deschide omul prezentarea și vezi și notele de subsol și apoi trebuie să treacă în full screen și apar niște momente în care fiecare trebuie să noteze gândurile așa cum le consideră relevante. Da, exact. E de notat funcționalitatea aceasta, bine că ai expus-o, sper că va fi utilă tuturor. Mai există ceva în categoria aceasta, editare simultană pe același fișiere, direct în Teams? Da, aici de exemplu pot eventual exemplifica oricum live, să mergem pe Teams. Aici avem de exemplu de echipele noastre. Avem un canal demos cu fișiere. Aici se pot pune documentele de lucru pe anumită echipă. De exemplu, în echipa fabrica mea avea un buget pe care îl construim. Evident că nu este un buget real, este un exemplificativ sau poate este unul real, nu se știe. Dar orice fișier pus aici, tip Excel, Word, PowerPoint, poate fi editat simultan de toți cei care au acces la acest timp, de toți membrii acestui grup sau de cei care primesc acces la acest fișier. Și în momentul în care lucrăm în fișier, dacă suntem mai mulți oameni, fiecare vede ce a scris și unde lucrează. Și putem inclusiv deschide un chat între noi, să putem comunica unii cu alții. De exemplu, vezi că la coloana B nu e bine, pune și datele primite din țară. Okay. Astfel, ideea este că în Teams putem folosi Teams ca storage de documente și mai mulți oameni poate să intre. De exemplu, acum mai avem încă un colaborator și vedem exact. Eu sunt, de exemplu, cu chenarul verde și mai avem un colaborator care vrea să editeze ceva în
coloana E. Și vedem exact ce a editat. Și cum suntem acum 2 utilizatori, poate să fie 1000 de utilizatori. Evident că nu este impractic să lucrezi 1000 pe același document și să și urmărim. Dar când suntem 2, 3, 4, 5 oameni, putem lucra în același moment. Acestea sunt scenariile reale, cu 2-3 exact. oameni de la financiar, de la vânzări, care lucrează pe un raport, fac niște adnotări pe un text, adică puțin probabil să fie un număr mult mai mare. Și avantajul mare față de alte situații este că nu se mai blochează documentul. Cu varianta clasică era că aveam un fișier undeva pe un file server, îl deschidea cineva și al doilea când intra nu putea să îl editeze pentru că era blocat fișierul. Nu se întâmplă aici. Și suplimentar putem nu doar vedea fiecare ce editează, ci putem și discuta între noi. Evident că putem pune mâna și pe telefon, dar avem și chat-ul la dispoziție. E mai simplu decât îți trimit, fac niște anotări eu, ți le trimit să le validezi, mă suni, mai durează câteva ore și în 2-3 zile terminăm lucrul comun pe un document. Exact. Da, e foarte interesantă și această funcționalitate și foarte utilă, mi se pare, pentru oamenii care lucrează în echipe distribuite geografic. Ok. Bun, acum mai avem... Dar, scuză-mă, o întrebare. Ceva notificări, dacă, spre exemplu, noi doi lucrăm pe buget, dar bugetul acesta, documentul, ar putea să fie interesant pentru mulți dintre colegii noștri, cu presupoziția că suntem în aceeași companie. Ei pot primi niște notificări automate când apar aceste modificări sunt salvate și puse în practică? Da, există două tipuri de notificări. Ca să știe că a apărut un contract nou, un buget nou, un plan de buget nou, I don't know, diverse documente utile. Mai ții minte când am prezentat aplicațiile din suita Office în acel ecran mare, era una dintre ele, spuneam Power Automate. Cu Power Automate putem seta reguli de notificare. De exemplu, când a fost adăugat un document într-un anumit loc sau când a fost modificat un document anume sau dintr-o categorie, trimite o notificare către o persoană, un grup, pe mail, prin chat pe Teams. Asta este o notificare programată la anumite evenimente, dar poți să generezi această notificare on demand când este nevoie sau când consider eu de cuvință. De exemplu, din editarea unui document am și mențiuni. Dacă mă uităm aici, am undeva un chat și pot să menționez. Pot să-i pun un comentariu și îl menționez pe Alex. Și zic, Alex, vezi că nu e ok ce ai scris. Și dacă nu este online, el primește notificare pe mail. Ca să știe. Dacă este online, primește aici notificare. Dar dacă nu este scenariile online, pot fi multiple, de la apariția, intrarea unor produse într-un stoc, la modificarea unor contracte comerciale, condiții comerciale. Adică sunt foarte multe situații în care ai nevoie de ultima versiune a unui document. Știi cumva dacă se pot trimite notificări și prin SMS? Nu cred. Nu pot să spun clar că da sau că nu. Nu cred. Dar, sau mai bine zis, by default, implicit nu se pot trimite, dar dacă este nevoie, se poate face un flux, un Power Automate care să trimită un SMS la astfel de evenimente. Deci se poate face, nu este oferit implicit de către Microsoft, dar se poate face relativ ușor. Am înțeles, se poate crea un workaround când să existe și acest canal. Știi că SMS-ul are cea mai mare rată de răspuns, e acceptat mai ușor de utilizator și este verificat telefonul mai des, mesajele pe SMS, decât alte tipuri de mesaje. Așa este. Ok. Haideți să trecem către aria de comunicare din Teams și cum putem să ne creștem eficiența comunicării folosind această platformă de la Microsoft și să ne dumirim puțin de diferența între anumite tipuri de lucruri, mesaje și anunțuri. Haideți să lămuriți-ne puțin. Perfect. Asta este un pic cu Elena. De exemplu, vreau să-i transmit un mesaj, dar Elena nu este atentă, să presupunem. Și atunci, ca să fiu sigur că îl vede la timp, pot să marchez acest mesaj ca fiind urgent.
când îl marchez ca urgent, se întâmplă următorul fenomen. Recipientul, Elena, va fi notificată din 2 în 2 minute. Vezi că e un mesaj, vezi că e un mesaj, vezi că e un mesaj la care n-ai răspuns, vezi că e un mesaj pe care nu l-ai citit. Și dacă am nevoie de intervenție rapidă, atunci îi dau acest mesaj de tip urgent. Cum e acum, sunt într-un cod și tu vrei să-mi atragi atenție. Exact. Da, și altfel telefonul ar fi mult prea invaziv ca să-l folosești, bănuiesc. Și atunci varianta aceasta este invazivă, dar nu la nivelul deranjant. Da, exact. Okay. O secundă să vedem un alt scenariu. De exemplu, putem să transmitem un mesaj către una sau mai multe persoane. Mai devreme Alex mi-a trimis acest buget, dar avem opțiunea de a transmite un anunț, nu neapărat un mesaj. Un anunț este un mesaj mai deosebit cu un headline. De exemplu, o știre a apărut sau avem un mesaj important de comunicat în companie sau pe un grup, un news, un breaking news. Pot să-l menționez pe Alex ca să fie și el notificat. Am făcut mențiunea cu Arond în față și numele lui. Poți să te menționez pe tine și cei menționați primesc o notificare separată. Pot să pun evident o poză anume dacă doresc pentru acest background, dar asta e un mesaj care este în evidență. Și în felul ăsta, dacă am un mesaj important pe un grup de persoane, pe un grup de lucru, pe un departament, pot să marchez ca announcement acest mesaj ca să iasă în evidență față de mesajele clasice. Da. Putem face poll-uri, sondaje și avem o componentă numită Forms. Forms este tot una din componentele Microsoft 365 care se poate integra în Teams pentru survey-uri. De exemplu, putem adăuga un survey pe un grup, pe un departament, să aflăm anumite lucruri importante. De exemplu, vii diseară la bere virtuală, evident. Și vedem cine zice da sau nu. Ca să vedem pe cine ne putem baza. Și atunci putem crea un astfel de poll și toți membrii acestei echipe îl primesc și pot alege opțiunile respective. Și avem și răspunsul sau rezultatul în timp real. Cam ca la alegeri, doar că mai simplu. Și da. Astfel poți obține sau poți lua feedback-ul echipei mult mai rapid sau poți lua o decizie sau doar poți să te consulți cu colegii. E o variantă foarte simplă de a introduce un poll, un survey, un chestionar în Da, și cu aplicabilitate mare în zona de cultură organizațională, exact. De evenimente care să crească coeziunea echipei, pentru că nu e doar muncă în ceea ce facem, trebuie să fie și socializare, networking, ce e important. Super. Mai avem to-do-urile, dar aici aș ruga-o pe Elena să ne povestească, pentru că noi, de exemplu, task-urile și to-do-urile nu le folosim. Dar asta e un caz aparte pentru IT Assist, dar e o funcție foarte utilizată în multe companii și știu de la ea, Elena, că ei sunt mari fanii task-uri și to-do-uri în Teams. Corect. Poți să te întorci puțin în Teams-ul tău și să adaugi un tab acolo? Sigur că da. Așa, un planner. Din planner apar task-urile astea. Acesta. Ok. Cred că e important să menționăm, această variantă este în toate subscripțiile, în toate planurile. Această variantă de Teams este pentru toate planurile de Microsoft 365. Ok, task-ul cred că este suficient. Da. Bun. Și am creat o nouă aplicație, practic, în Teams pentru acest grup. Și o aplicație care ține evidența task-urilor.
se cheamă tasks și aici putem adăuga task-uri punctuale sau mini-proiecte. Exact. Eu am o echipă de colegi cu care împărtășim un proiect nou și aveam foarte, foarte multe task-uri pe care nu le mai duceam la capăt. Trebuia să vorbim ba la telefon, ba pe chat și așa mai departe. Așa că am ales întâmplător am descoperit de fapt varianta asta și am ales să mergem aici. Add task și ne-am împărțit task-urile. Scrie tu acolo ceva, nu știu, marketing, orice, un plan de marketing. Poți să setezi data când trebuie să fie gata și să îl asignezi cuiva din echipă. După ce ai adăugat, dacă poți să dai un pic click pe el, care are mai multe opțiuni, pe cele 3. Așa. Are tot felul de opțiuni. Poți să le schimbi pe culori. Unele părți ale proiectului eu le-am pus cu roșu. Știu că sunt de marketing, să zicem. O parte sunt de sales, le-am făcut cu verde. În așa fel încât să le putem delimita cât mai bine. Pe noi ne ajută, nu știu, tu zici că nu folosești deloc task-uri, Mircea? Folosim foarte puțin. Foarte puțin. Aveți un alt tool în zona asta de sales, de genul CRM sau? Da. Noi fiind o firmă de servicii IT, avem niște tool-uri specifice pentru task-uri și urmărirea lor, integrate cu etichetele și proiectele, dar nu este un caz aparte din punctul ăsta de vedere. Pentru cine nu este într-o industrie foarte bine definită cu anumite aplicații de business aparte, Planner-ul este o soluție ideală pentru managementul activităților și al proiectelor. Fără a investi cât o rachetă într-o soluție profesională gen Primavera sau Microsoft Project. Da, practic noi nu aveam o soluție de genul ăsta și ne ajută să urmărim mult mai bine. Adică pot să văd dacă colegii mei și-au făcut task-urile imediat. Avem inclusiv analize sau statistici. Câte task-uri au fost făcute, în ce stadiu și așa mai departe. Exact. Și când e gata, trebuie doar să dai o bif acolo pe cerculeț. Și se mută automat în done. Perfect, e completat. Poți să vezi și task-urile, bănuiesc, alocate unei persoane, ca să vezi gradul de încărcare, să știi dacă mai poți aloca ceva suplimentar sau ba. Da, din charts se vede. Sau assign to, da. Interesant. O întrebare din audiență de la Cati, nu am mai multe detalii, dar care se aplică la întreagă, pentru toată suita. Ne întreabă ce se întâmplă cu fișierele stocate în Teams și dacă există niște limite, dacă ar trebui probabil făcută o administrare a zonei de stocare. Tu, Elena, spuneai mai devreme că una dintre variante, cred că Premium mai avea până la 1 tera de stocare, dar poate ne mai detaliezi puțin aici. Da, SharePoint-ul are până la 1 tera de stocare, dar nu știu, Mircea, cred că poți să mă ajuți tu să dacă în Teams. Avem două tipuri de storage. Storage-ul individual, care se cheamă OneDrive și există by default 1 tera per user. Și mai există SharePoint, storage-ul per companie, la comun, care este tot 1 tera pe întreaga companie. Fișierele din Teams sunt stocate în SharePoint, ca atare ocupă din acel terabyte de storage disponibil. Doar că acel terabyte este capacitatea de pornire. În funcție de numărul și tipul licențelor de Microsoft, se mai adaugă pentru fiecare utilizator încă niște giga, 10 de giga, 100 de giga de date. Pot să vă spun că, de exemplu, o companie nu era cea tipică de la început, spre 200 de angajați, are cam 4, sau 5 tera de date în SharePoint disponibil. Dar acești 5 tera sunt un pool de storage care poate fi folosit de toată lumea sau sunt blocuri alocate pe utilizatori? Sunt la comun pentru toată lumea, dar se pot cumva restricționa. Adică eu, de exemplu, fac mai multe team-uri sau mai multe site-uri și pot să pun o cotă per site sau per team ca să mă asigur că
nu abuzează cineva și nu mă trezesc că nu mai am spațiu alocat. De asemenea, dacă eu am nevoie nu de 4, nu de 10 tera, am nevoie de 200 de tera, că așa e business-ul meu, pot să cumpăr suplimentar storage pentru SharePoint. Okay. Dacă chiar am nevoie. Zona de transfer e afectată în principiu de conexiunea fiecăruia, dar exact. Datele sunt în centrul de date Azure din Irlanda, cred că e cel mai aproape, bănuiesc că nu sunt probleme. Comunicarea, transferul e relativ rapid. N-am avut până acum probleme legate de viteza de transfer în SharePoint în cazurile uzuale. Există cazuri specifice, de exemplu, fișiere pentru editare video-audio, unde avem fișiere mari de 10 de giga, da, care se modifică frecvent. Acolo e un caz aparte unde latența, distanța față de data center se simte și devine greu utilizabil un fișier din SharePoint dacă are 10-100 de giga și dacă mai vrei să-l și editezi în timp real. Dar astea sunt cazuri specifice. Pentru aceste scenarii se folosește un storage local, adică exact, bănuiesc că e mult mai eficient să lucrezi așa. Exact. Ok, deci am acoperit subiectul storage, cred că s-a înțeles. Mai era o întrebare pentru partea de task-uri. Elena, dacă ne poți lămuri puțin, cineva întreabă dacă se pot adăuga bulleturi sau subcategorii la un task. Exact, se pot adăuga bulleturi. Se pot pune mai multe detalii. O descriere un pic mai complexă a task-ului alocat unui coleg subordonat, whatever. Da, chiar și noi le folosim bulleturile astea. Aici, exact, aici la câmpul care permite alocarea, definirea unui task. Ar trebui așa, când dai click pe el. Dă-mi un pic mai jos, add item, acolo e. Ok, și atunci efectiv ai un checklist. Poți să adaugi oricâte, n-am vrut să fie o limită. Exact, și poți să bifezi show on card să se vadă și pe cardul ăsta micuț sau doar când deschizi task-ul, cum e acum. Și putem adăuga și fișiere dacă avem nevoie. Da, e super complex. Iarăși important. Și la fel poți să dai done pe fiecare bullet în parte. Deci se pot crea sub task-uri care pot fi rezolvate punctual și atunci poți să vezi exact care dintre subtask-uri au fost rezolvate deja. Ok, sau pași într-un anumit proces. Ok. Spuneai mai devreme că voi folosiți în zona de marketing această funcționalitate. Mai există și alte aplicabilități? O folosiți și în alte arii operaționale? Da, și în vânzări. Plan de discuții cu clienți, orice. Eu pe asta o folosesc foarte mult. Îmi fac un plan de discuții cu parteneri și îl împart acolo cu niște colegi. Sau avem un nou contract de la Microsoft și trebuie să adăugăm documente. Trebuie să mai terminăm niște documente și așa mai departe. Practic, eu cred că se poate aplica în orice zonă. Ok. Haideți să vedem puțin legat am vorbit despre cum inițiem o sesiune în Teams, cum rafinăm partea asta de comunicare, colaborare. Ce se întâmplă la final? M-ar interesa, spre exemplu, dacă pot fi setate niște limite de timp. Există în mod natural tendința ca aceste sesiuni de video, comunicare, colaborare să se lungească, să se prelungească. Și există, am citit niște statistici foarte interesante săptămâna trecută, ceva de genul cam 36% dintre cei care participă la ședințe online fac cu totul altceva în această perioadă. Și tot așa, undeva 15-20% încearcă să se concentreze la discuții, dar nu reușesc. Oarecum studiul era legat de fenomenul de burnout, adică la un moment dat și prea multe sesiuni virtuale, video call-uri ajung să ne obosească. Probabil există undeva un optim. Deci există niște funcționalități prin care să-ți setezi un anumit time frame pentru o sesiune pe Teams? Avem mai multe opțiuni. În primul rând, ca orice meeting are un început și un sfârșit. În acest moment, când s-a terminat meeting-ul, nu se închide automat.
trebuie închis manual de autor, de ownerul meetingului. În schimb, ce poți face este să se poate seta o politică prin care toate meetingurile se expire automat la un interval de X minute de la închiderea programată. De exemplu, dacă am un meeting de la 2 la 3, poți să setezi ca în maxim o oră sau în 3 minute de la expirarea meetingului, ora 3, meetingul să fie automat închis. Astfel încât să nu ne lungim mai mult decât ar trebui. Sau să evităm situațiile în care meetingul s-a terminat, toată lumea a dat leave, dar meetingul este activ în continuare, pentru că by default un meeting este activ 24 de ore după încheierea lui. Asta înseamnă că de la ora 3, când s-a terminat ieri, până la ora 3 a doua zi, oricine poate să mai intre încă o dată în meeting. Iar dacă cumva meetingul este public și acel link de join ajunge mai multe părți, poate să intre și persoane neautorizate și să aibă acces la recording, la chat, la fișiere. Ok, foarte interesant. Pot interveni. Dacă mai țin minte, a fost la începutul pandemiei vestita Zoom bombing. Se întâmpla în școli mai ales. O vulnerabilitate în Zoom și mulți puteau interveni în Zoom meetings neautorizați și vorbeau, afișau lucruri acolo. Vom vorbi mai în detaliu la al treilea episod din serie, când avem subiectul securitate în Teams. Exact. Bun, deci se pot seta niște limite ca o sesiune să fie închisă automat, dar o zonă de pop-up, niște pop-up-uri pentru participanți, mai aveți 10 minute, se întâmplă ceva, pregătiți-vă, trageți concluzii. Încă nu. Asta a fost anunțat la Ignite acum în toamnă. Urmează să apară anul ăsta. Deocamdată nu există un reminder automat. Urmează să apară. Sau probabil că deja a început rollout-ul. După ce se face rollout de funcționalități noi în perioada octombrie-noiembrie, suntem la început de octombrie, e posibil ca pe zi ce trece să apară această funcționalitate în care se dea un warning, atenție că mai ai 2 minute, 10 minute, un sfert de oră, cu un interval predefinit. Dar până atunci, ce este important, ca cel care face meeting-ul, când a terminat, by default are acest buton roșu de Leave Meeting. Dar leave, cum spuneam mai devreme, doar înseamnă că ieși din meeting și meeting-ul rămâne activ. Ca să fie sigur. End meeting. Exact. Apăsăm pe săgeata albă din dreapta lui leave, se deschide acest pop-up și alegem end meeting și în acel moment s-a terminat meeting-ul și toată lumea a ieșit. Nu mai stau 2-3 de vorbă după sau mai intră. Altfel să mai aud conversații, convorbiri, discuții de la microfoanele care rămân deschise și așa mai departe. Ok, bun, deci întotdeauna end meeting și nu doar leave. Exact. De la inițiator. Alte lucruri interesante pe care voi le-ați remarcat utilizând Teams în organizațiile voastre de-a lungul timpului? Și ne apropiem de final, vom trage niște concluzii. Nu știu dacă mai sunt întrebări, le-am luat din întrebările din audiență, le-am luat. Dacă mai sunt, verificăm imediat. Am putea pomeni de cum ne organizăm noi activitatea în Teams. Câteva puncte despre cum facem noi în fabrica noastră din IT Assist și o să rog și pe Elena să completeze cum se întâmplă în fabrica Node. Noi, de exemplu, avem un chat pentru toată organizația pe teme de COVID. Este un subiect la modă. Și tot ce înseamnă, tot ce are legătură cu subiectul COVID se discută pe acest chat care este pinned, adică marcat și evidențiat pentru toți membrii organizației. Apoi avem team-uri, echipe, pentru fiecare departament. Avem unul pentru toată compania, în care absolut orice angajat IT Assist e membru al acestui grup, nu la latitudinea lui, ci este automat, în momentul în care a intrat în companie, este introdus în acest grup. Și apoi avem team-uri specifice pe echipe sau pe proiecte. Și noi așa ne organizăm. Avem 10 echipe, vânzări, tehnic și subtehnic și administrativ. Fiecare departament, fiecare echipă are un team al ei. Iar când avem proiecte interdepartamentale, atunci facem un team
pentru acel proiect. Și toată activitatea acelei echipe se desfășoară în teamul respectiv pentru a colecta acolo și task-uri, și conversații, și e-mail-uri, și documente, și alte aplicații specifice, plus alerte sau integrări cu alte servicii online. Cam asta este modul nostru de abordare și în fiecare team avem canale dedicate pe anumite tipuri de activități. Ori unul general pentru discuții fără o topic anume în acea echipă sau canale dedicate, plan de marketing, plan de buget, acțiuni de rollout, așa mai departe. Asta se întâmplă la noi. Sunt convins că oarecum similar se întâmplă cam toate companiile care folosesc Teams și Elena ne poate spune, de exemplu, cum folosesc ei Teams, cum se organizează ei în Teams. Da, mergem fix pe același principiu, doar că tu ai o vizibilitate așa asupra întregii companii. Eu văd doar pe divizia pe care sunt eu. Avem un grup de divizie unde setăm targete, tot așa facem, colaborăm pe fișiere, target, întâlniri, nu știu ce mai are division managerul nostru să ne transmită. Și mai avem câteva mai mici, cum ai tu, fabrica mea, avem pe zona de Microsoft, eu făcând parte din echipa de Microsoft. La fel, împărțite pe zona de support și development, pe zona de sales și așa mai departe. Dar principiul este fix același ca și la tine. Deci echipe per departament și per proiect. Da, varianta cea mai bună de a utiliza Teams într-un mod chibzuit și eficient. Exact. Pentru că probabil echipele, cu cât sunt mai mici, sunt mai ușor de gestionat. Ne apropiem de finalul întâlnirii de astăzi. Înainte să le mulțumim tuturor pentru participare, ce am avea de amintit, că oricând puteți contacta IT Assist pentru un demo de Microsoft 365 sau pentru orice alte informații suplimentare. Și foarte important, așa cum vă spuneam de la început, aceasta este o primă întâlnire dintr-o serie de 3. Ne vom vedea și auzi pe 21 octombrie pentru a discuta puțin despre zona de videoconferință din Teams și a vedea ce echipamente smart pune la dispoziție Lenovo care sunt gândite pentru Teams. Iar pe 4 noiembrie, de la aceeași oră, 11:30, vom avea o discuție despre ce înseamnă securizarea lucrului la distanță în Microsoft 365, un aspect extrem de important în aceste zile în care criminalitatea cibernetică cunoaște o evoluție accelerată. Deja procentele care indică creșterea atacurilor de tip ransomware, phishing și spear phishing ating cote alarmante. Ne oprim aici, cred. Sper că ne-am atins obiectivele și că am fost destul de expliciți în ceea ce am vrut să arătăm prin aceste tips and tricks pentru Teams și că audiența a învățat niște lucruri noi și că vor fi alături de noi pe 21 octombrie la ediția a doua, la episodul 2 al acestei triade. Mulțumesc, Elena, mulțumesc, Mircea. Ne auzim cu drag la următoarea ediție. O zi bună tuturor! Mulțumesc, la revedere!